încă. Înțeles. Hai bă să joci cu oricine, bune. Ce am să zic? Încă oază acolo mai dubla bine, rău. Bum, ai dat... Ăla din arena ne-am spart. Dacă nu ne lua la din arena, era mai noștri acolo, ca e. Veni și la dublaj, știi, să nu te lasă greu. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Mâncați-ai școaile! Zică Petrescu! Ți-am zis că vine Zeus. Să fiți atenți când dă ăsta. Dar se supărat tu așa zilnic, cum ar veni, n-auzi. Bă, Bailu! Îi bag o melodie lui Zeus să mor aici. Ia mă, ia. Ia ascultă piesa asta, șefule. Ia. De la mine uraganul special și din partea lui fratele meu Costel Fișu, pentru fratele nostru, pentru Jean Brăileanu, omul care reprezintă noua generație în România. Boierul ăsta nu cumpără, nici nu vinde. La mintea lui pe toți să face din cuvinte. Și își poartă eticheta, nu dă nas, nu dă valoare. Că are puterea prea mare, puterea prea mare, mare. Boierul ăsta nu cumpără, nici nu vinde. La mintea lui vă face pe toți din cuvinte. Și își poartă eticheta, nu dă nas, nu dă valoare. Că are puterea prea mare, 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 mare. Sunt numărul 1, 2 și 3 și 4. Eu sunt forța, eu sunt capul. Cu mine nu ține teatru. Vă fac unul după altul. Sunt numărul 1, 2 și 3 și 4. Eu sunt forța, eu sunt capul. Cu mine vă știți că nu ține teatru. Vă fac unul după altul. Nu mă mai periați că nu vă fac excepții. Am să vă fac favorul doar prin intervenții. Cât trăiesc eu nu o să dați deloc înainte. Că voi pe harta mea sunteți doar niște puncte. Nu mă mai periați că nu vă fac excepții. Am să vă fac favoruri doar prin intervenții. Cât trăiesc eu nu o să dați deloc înainte.
Bă, te pup la Ofo. Da, bă, pe data de 25, la vine Bogdan de la Ploiești aici la noi la Timișoara. E la ziua lui Sile, orașul meu. Și l-am chemat și pe nebunul ăsta. Și vine și el, vă dați seama. Bă, te pup, bă, nebunul meu. Băietul ăsta nu cumpără nici nu vede. Bă, mai e mult, mă, dați-mă ceva, bă, că zici că suntem la mormântare, bă. Nu știu. Nu e dat. Mamă, dar ce, bă, coaie, cât de cald e, bă, frige telefonul în mână, bă, dați, ta. Bagă în frigider. Bă, ați observat că nu mai face figuri placa video, știi de ce? Se strânge praf în ea, coaie, și de asta. Adică, ne-am reparat. Tu nu ai frame-uri acum? Dai, mă, un bot cam ceva să jucăm ceva, nu. Va plătea că n-am frame drop-uri cu aia. Nu știu, dar ce știu să spun e că o să-mi iau iPhone. Abia aștept să apară noua fiță. Să aibă 90 de FPS, o să fie ok. Nu mai am probleme toată viața după coaie. Bă, ești nebun, mă. Să dă start în 5 minute și dai Miramar? A, ieși. Ieșiți. Găoază, haide că-ți dau ID-ul. Hai. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Ești curul tău. Ce să mai zicem, mă, mâncați și pula ta, doamne? Bă, zici care e contract cu mine, bă, să moară tăicuțul meu? Bă, în fiecare zi, bă, băiatule, bă! Bă, băiatule, bă, dar ești neam cu țireac, mă, să-ți trăiască familia ta, bă, băiatule! Mă, zici că e contract, bă, zici că e contract lunar, mă, să moară tata meu, dacă nu e... Bă, băi, știți o zi, mă, să nu vină să doneze, mă, bă, care știe, mă, o zi, să-mi zic o zi în care n-a fost Zeus aici. Doamne, mâncați și pula ta, coai. Bă, să-ți trăiască familia ta, Zeusule, te pup, bă, la fofă, bă. Mâncați aici coaiele de șmecher. Băi, ți-am dat ID-ul. Băi, ești numărul 1, să-ți trăiască toată familia ta, bă.
El dacă nu vede necăjit, hați ei ce să mă arătat. Coaie, bă, să-ți dea Dumnezeu sănătate, te pup la fof. El dacă sunt supărat, e aici, am un auzi. Haideți mă să intrăm la scrim-ul. Îți dau până când sare ficatul. E o limpă zonă, taci că vine împăratul. Bloodline, când pun scopul poți să vii cu tactul. Nu te scapă nimeni când pune scopul de 4. Suntem o familie, da. Andreiule, te pup la fofo și mersi mult, apreciez mult, frate. Dacă nu faci win, dacă faci win, te uite pe mine. Hai! Îți dau până când sare ficatul. E o limpă zonă, taci că vine împăratul. Bloodline, când pun scopul poți să vii cu tactul. Nu te scapă nimeni când pune scopul de 4. Paolo, te pup, bă! Bă, vă pup și vă mulțumesc mult rău de tot pentru tot ce faceți pentru mine. Vă pup la fofolungă. Păi, i-am trimis tu cu oază, dar văd că nu vine. Paolo, te pup, viața mea, te pup și mersi mult. La fel și pe tine, Andreiule. Vă pup, bă, și vă mulțumesc mult. Bă, nu sunt vreun bancher, dar 50 de euro tot donez la un win ziua. Haide, mă, let's go. Mamă, să vezi dacă nu bat găinile să ouă, să mă bată mama. Deci dacă nu iau win meciul ăsta, da, sunt pula mea că îi bat pe ăștia acum. N-auzi, le dau grenadă eu dacă nu iau win. Vă mulțumesc mult pentru like-uri, nebunii mei. Denis, te pui și mersi mult de abonare. Vă mulțumesc tuturor pentru tot, nebunii mei. Băieți care sunteți pe Facebook, veniți pe YouTube, că nu văd mesajele voastre. Poco nu poate să joace astăzi, e la pușcărie, nu știu unde s-a dus. Ce am să zic, că bă, nu poți să spui despre un player că nu e bun atâta timp cât ai jucat 2 meciuri cu el. Adică omul nu are inițiativă, îți dai seama acum. Momentan. Ursu, te pup viața mea. Da, mă, haideți ca zi zeu, să facem mâine. Stai seama că să-i bate pe ăștia. Jucăm pe mid, pe pan sau ți-e frică? Mi-e frică viața mea, că tu ești numărul 1. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Da, vin și eu la... Vin și eu cu un suc. Paulo, te pupăi! Mamă, ce să ce cu voi mâncava și cu aia de voastră în seara asta? Vă pupați, vă trăiască familia voastră, vă pup jos, că în fan n-avem loc. Deci hai, mai fi supărat, Aline, fătă-te în gură, Aline. Mi-a trecut toate, să mă arăta. Vă pup la fofo, pot să vă trăiască familia voastră.
Asta e așa de încălzire, Aline. Hai că da. Nu știu, dai joc 6 degete, nu te ajută cu nimic, ca găoază, sau cum îți ziceți, nu te ajută cu aia. Nu te ajută, 4 degete e suficient, mai mult de atât în competiție, 6 degete e mult. Deci îți trebuie precizie. Aici nu trebuie să fii, n-ai ce să faci cu 6 degete, crede-mă ce spun. Sunt în plus, îți ocupă mult spațiu, îți ia din vizibilitate, la competiție 3-4 degete, bine, 4 ca să fii un jucător complex. E mult. Îți ia ecranul tot, nu mai vezi nimic, nu, e mult 6 degete. N-ai să poți să joci bine niciodată cu 6 degete, părerea mea. Dacă faci cu inglez. Mamă, să ies cu joc. Haide, Zeus. Pablo, te pup, băi, și îți mulțumesc din toată inima. Rusul adunat 10 euro. Hai cu vinul. Băi, vă mulțumesc, mă, nebunii mei. La 5 cani faci tătaci cu Zeus. Știu unde bați, băi, porcule. Bine. Auzim? Bine, Zeus. Bine. Ce cred, are mâncare. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Hai, caprile și oile, să moară familiuța mea. Băi, vedeți că trebuie să luăm meciul ăsta, mâncava și pula voastră. Suntem o familie, băi, nu suntem o familie, băi, noi eram o familie, mâncava și coaie. Paule, te pup, bă, mâncați și coaie, bă. Haideți că suntem o familie, mâncava și pula voastră. Băi, vedeți că trebuie să facem win, că altfel vă bat până o ați mâncava și coaiele voastre. Dacă luăm mâini, ce primim? 50 de euro. Tu sau noi? Bine! Cum ar veni de încurcheală, donațioane. Pablo, bă, te pup la Paul, te pup la Fofo. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Nu oprim noi la hambar aici, salutăm. Ce-și pula ta? Am mai fă Aline win, futu-ți morții de Aline, n-auzi? Hai Aline, fă win. Hai de Aline, mâncați-i și pula ta. Am primit milioane de donații. E bine că noi avem zona perfectă aici, trebuie să vină ei în zona. Lasă-i patrul ăla, mușcă! Mușcă, futu-te în gură să te sparg! Zeus, bă, te pup! Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Bă, vă pup, bă, să vă trăiți, vine vecina, futu-i morții, stai să vezi, mamă, am bat pula morții ei, gata, vine vecina, nu am simțit asta să moară, tata.
Bă, să vă trăiască familia voastră și tot ce iubiți voi. Bă, multă sănătate vă doresc voi și la toată familia voastră. Vă pup la coaie. Bă, să vă trăiască familia voastră. Vă pup, bă, nebunii mei. Nu-i pe tine. Coaie, deci s-a făcut 500 de euro să moară familia. Nici n-ai intrat bine în rom și Da. te-ai îmbogăți? Da, nu, că la ăștia acum... E lutat, e lutat, e lutat, e lutat, e lutat. Sau fi fost aia din lobby? Da, din lobby. Aia care sar aici, jos la ban. Unde ne lasă pe noi. O fi lăsat ușa deschisă. N-am un scop. În sărăcie. Urcă aici în turn. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Dar cum, mă, frate, să joci serios? Bă, veniți aici, că nu mai pot. Du-te, bă, Paulo, Zeusule, bă, să vă trăiască familia, rusule, vă pup la fof. Lăsați că treacă să joace, donații după. Donații după, da. Donație lui Bunji, că... Bă, Paulo, bă, să-ți trăiască familia ta. Și Plec aici, Zeus, Alin. O să treacă nu până la. poți să-l bați? Îl Here văd comes the aici. money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Mă bate. Nu te Mamă, bate, nu coaie. te bate, trebuie să ții zizane, Nu rusule, bate. te pup la coaie, rusule, nu mă lăsa să iau win-ul ăsta, mâncava și coaie. După Watch piatra out. acolo unul. I-am dat cap. După Watch piatra i-am out. dat cap. Mă duc cu stânga. E după Watch piatra aia, out. Alin, poți să-l bați. Uite, unul e Watch aici. out. Sunt la 60 de metri de tine. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Dacă vă cu stânga mai mult. Ăla de la Watch piatra aia out. de acolo are două capuri. Nu mai are cască. Vino în fața mea? Watch out. Bravo și mai unul Watch aici. out. Paulo. Pe tine te ține Alina, mă. Marked a location. Încă unul mai pe aici. L-a bătut Alin. Ia să zic. Să moară familia mea. Mama. Bă, să vă trăiască în familia voastră, vă pup la fofo. Hai, Aline, câștigă meci, futu-te în gură, Zeus. Dacă n-ai pornit aici toate astea. Înapoi sus. Hai scap de 3. Un 4 dacă aveți și vă dau 3. Paulo, te pup, băi, mult respect, rusule, vă pup, băi, să vă trăiască familia voastră. Moară familia mea de n-am primit la bani cu aia. Cava și cu aile voastre. Bă, șmecher, barosani. Pula mea să-mi bală de plori. Mă strânge tricou, mâncava și pula voastră. Te strânge costume. Dar mai îngrășează ce chile de la bani. Veniți la mine că stăm bine aici sus. Dus să-mi iau sniper tower înapoi. Du-te. Aline, te-ai rupt ăla cu bani, cu bani, nu? Te-ai rupt tricoul ăla brun? Duminică? Da. Ce, a rupt tricou după el? Da. Auzi-l pe Zeus, mă,
Gata, mă retrag. Iată, mă. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. A început bine cu găoază. Au început ăștia. Găoază, eu cu găoază. Da, găoaza, tu ești. Ce zice ăștia găoaza acum, îți dai seama? Baghi la mine în față. Merge sau... S-a oprit. Dar vino și tu de acolo să-mi Păi, bag pula e. Uite unde a rămas. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Îl trag și în retur să vină mai repede. Mi-a dat granadă mie. Hai să ne batem în donații. Ți-a dat grenadă? Nu, da, da, mie mi-a dat. Să nu vin aici, să nu vin aici. Watch out. Eu cobor în jos, băieți. Watch out. Nu-i văd, nu-i văd. Da, te țin, încerc să te țin. Are cap și corp la Alina. M-a flancat în stânga. De stânga. Nu, mai coaie, n-am, nu. Au început ăștia, cu mine, gata. E aici unul. Watch out. Ușor, Nu-ți lua coaie, și tu. ușor. Watch out. De ce vă grăbiți? Ia win, Aline. Singur, Aline. Mă, Watch ce-mi out. pula Faci, mea. faci, faci. Fulgiu. Fulgiu a fost Vezi că ai unul în spate, ai unul în spate de mără, în stânga. Nu, mai coaie, nu. Mamă. No, e vina mea, băieți. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Pula ta, na, s-a pus bine, treburile. Nu, ce scuze, băi. Hai. Echipa mea, iertați-mă. Zeus, Paulo și Rusu aici pe zonă. Respect, Paulo. Hai să ne batem în donații, mă. Bă, să vă trăiască familia voastră, bă, mâncava și pula voastră, că în seara asta mi-au strike pe YouTube. Mă dezbrac în pula goală și gata, să vadă toată lumea că am și bine. Bă, să vă trăiască familia voastră, bă, vă pup la fofă, bă, toți, să vă trăiască copiii, familia, ce să vă mai zic. Bă, ce să vă mai zic, bă, să vă trăiască toată familiuța voastră, bă, să vă mănânc coaile, bă, să vă pup la fofă, ce să vă mai zic, bă, băieți. Vai. Mamă, mâncați-i și coaile tale. Bă, să vă trăiască familia voastră, vă mulțumesc enorm. Bă, ce să mă duc să aprind o lumânare, să mă la familia mea. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Mâncava-și pula voastră! Mamă, plai cu bani să moară pe cuțibeni! Mâncați-și pula ta, Doamne! Iisuse care ești în ceruri! Sfințească-se numele Tău, atât al Tău și cât și al lui Zeu și al lui Pablo, mâncalea-și pula lor de... Bă, să vă trăiască familia voastră și vă mulțumesc enorm!
S-a făcut 1000. Sputu-te în gura, Aline, să te fut, Aline, dacă nici Becali, ne bate, mici, nebuni. Bă, să vă trăiască familiuța voastră, bă, nebunii mei. Au, să moară familia. Măicuța mea, care mai născută. Mânca mai școaie, bă, să vă trăiască familia voastră, vă pup la coaie. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Du-te, bă, de aici, să moară tăicuțul meu de mă spânzuri, mă, ești nebun la cap. Deci, să anunță vijelie, să moară, bă, să vă trăiască familiuța voastră, băi, vă dau o Coca-Cola, mă, să mor un cancer, dar nu vă servesc, ce să vă mai dau? Îți dau până când sare ficatul. E o limpă zonă, taci că vine împăratul. Plotline, când pun scopul poți să vii cu tactul. Nu te scapă nimeni când pune scopul de 4. Cava și pula voastră de șmecher de bombardieri. Valer, te pup la fofo, bă. Eu sunt așa șmecher ca ăștia, te pup, băi, și mersi mult, apreciez. Haideți, mâncava și pula voastră. Ia de aici Zeus, frățiorul meu. Ia Pablo. Stați la masă să vorbim în cava și coile voastre. Băieți, ăștia chat care vreți, cine vrea bea Coca-Cola, mâncați și pula. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Băi, sunt Mr. Money în seara asta. Bă, să vă trăiască, mamă, s-a făcut o ceva. Iisuse, Iisuse, primește-mă la tine. Ia un Red Bull de aici, mâncați și coaile tale și ia o pauză, că trebuie să vorbim. Luați de aici. Chat, cola, Fanta, ce să vă aduc în cava și coaile voastre. Ce să vă mai aduc în cava și pula voastră. Bă, să vă trăiască familiuța voastră, ce să vă mai aduc? Mâncava și pula voastră, vă duc și ceva de mâncare. Să moară micuță, mă duc și ceva de mâncare. Mâncava și pula voastră de șmecheri. Vă dă tata ouă, mâncava și pula voastră. Trăiască familiuța voastră. V-am adus vișli, v-am adus roșii. Hai, stai și eu, dracu, și luați să mâncați. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Luați mâncava și pula voastră. Na, s-au pus doi nebuni. Vă dau ouă, mâncava și pula voastră, numai să fiți voi fericiți. Stați așa că m-am primit musafir. E vecină, băgai și pula în gură și la familia ei. Iar e vecină, vă, mâncava și pula voastră. Te rog să nu mai vorbi, mi-a spus. Dar nu am timp acum să iară, să mă dezbrac în pula goală. N-am avut. Vrea să vin aici, că trebuie să vă fac mâncare. Mâncava și bobozul vostru, bă. Iisuse, Iisuse. S-au dus ouăle în pizdă să mă bat. Primește-mă la tine.
Căci din iubire astăzi m-am născut. Îți morții tăi, mamă, dacă vine Sibel, mă concedează. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Toni, te pup, Pablo, ce să mai zic în cava și pula voastră. Iisuse, Iisuse, primește-mă la tine, mâncați și pula ta, luați crebuști, luați Coca-Cola, luați Red Bull. Luați de aici, ia de aici, ia de aici. Ouă, facem omletă, mâncava și pula voastră. Ne-a ajutat Iisuselu, s-a făcut bine. În această seară minunată, familia mea, dacă nu, suntem forți. Sigur că da. Cu Zeus Nebunul, alături de Zeus Nebunul și de Pablo Emilio Gavilia Escobar. Mâncava și pula voastră, vreau să ținem un discurs în această seară. De unde pula mea aveți atâția bani, mă, să vă trăiască familia voastră? Bă, de unde aveți atâția bani, mă, mâncava și pula voastră? Mă, ce funcție? Unde lucrați? Bă, dați-mi și mie pe Instagram, spuneți-mi și mie ceva. Mai și când. Isibel făcea? Îmi cer scuze, am scăpat ouăle, n-am vrut să mă... Ai de mine și de mine, Sibel, să-mi spui la ce oră vii acasă, că eu trebuie să plec. A fost și vecina la mine mai devreme, Sibel, dar n-am mai avut timp să-i arăt cu curigul. Am spus că, uite, oamenii ăștia au început să-și bată joc de familiile mele pe aici. Suntem o familie, sigur că da. Au început să doneze nebunii ăștia, s-a luat la omul la scandal aici. Oară familia mea de n-a ieșit în glumare după 2. Sibel, plecăm în Tenerife. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Bă, că sunteți numărul 1, bă. Bă, să vă mănânc coaieră de șmecher, bă, să vă trăiască familia voastră, dar nu vă, băi, Paolo, bă. Dați-și pula ta. Iisuse, care ești în cerul, bă. Sibel, până vii acasă să moară familia mea, dacă nu fac frumos să fie în casă. Uite-mă puțin, zici că sunt Elvis Presley, pe familia mea, dacă sunt numărul 1 și sunt cel mai frumos om. Ia uite. Sibel, sigur că da. Până vin acasă pe familia mea, dacă nu pe banii lui donațiile lui oamenii ăștia, dacă nu fac praf în casă să moară familia mea. Uah, ce fainic e rece de la frigider să moară. Sibel! Sibel! Sibelina! Uah, ce fain, mamă, și-am dat și pe scaun, Sibel, să moară familia mea pe la pulă, pe aici am dat. Uite și tu. Ai, ce fain, să vezi câte ouă aici pe jos, așa, Sibel, pe sub măsuța mea și eu cu picioarele mele, uite așa. Moară familia mea, Sibel, omlete de le-am făcut în seara asta. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Here comes the money.
Here we go. Money talk. Here comes the money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Bă, i-a intrat și bă, Ionuțule, băi, Zeus, bă, să vă trăiască familia voastră, bă. Bă, să vă trăiască copiii voștri, bă, luați și Red Bull să moară surioara mea, dacă nu. Luați și Red Bull și ouă și... Mâncava și pula voastră, dar nu mă fac numai cu ouă și toată casa în seara asta, nu fac parangherie mare, mâncava și cu aile voastre. Mâncava și pula voastră, nu fac trăchitură, Sibel, vino acasă că să moară familia mea, dar nu pun și cola și ouă și să mă mănânc cu aile voastre, dacă mai știu ce să fac pentru voi, la atâția bani, mă susțineți atât de tare. Mâncava și pula voastră, să moară familia mea, dacă nu mă fac praf în seara asta. Luați de aici. Mâncava și pula voastră. Am înnebunit. Iisuse, câți bani nu-ți... Iisuse, Iisuse, primește-mă la tine. Bă, să vă trăiască familia voastră, bă. Ce să mai zic, bă, că... Ce să mai zic. Sunteți numărul 1. Sunteți numărul 1, mâncava și pula voastră. Bă, să vă trăiască familia voastră. Să vă trăiască familia voastră. Nu mai știu ce să vă zic, mâncava și pula voastră. Să vă trăiască familia voastră. Dornați-vă să vă trăiască familia voastră. Zeuse, pentru tine, Paulo, bă, să vă trăiască familia, Paulo, cum ce mai mă lipesc. Bă, să vă trăiască familia voastră și părinții voștri și voștri și... Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Bă, Zeuțule, bă, băiatule, bă, să moară măicuța mea, Zeuțule, să-ți mănânc coaile tale. Bă, să moară cu... Bă, băiețuși, mă, bă, mâncava și pula voastră. Bă, păi sunteți nebuni, mă, mâncava și pula voastră. Păi sunteți nebuni, mă, frate, bă, dar voi nu sunteți cu capul, bă, să moară familia mea dacă voi sunteți cu capul, dar nu sunteți, aveți ceva, bă, mâncava și pula voastră. Deci aveți probleme mari, mâncava, băi, Zeus, bă. Băi, Zeus, bă. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Băi, Zeus.
my pocket, fist in my pocket. Bă, Zeus, bă, mâncați-și, Doamne, mă scol cu cola, mâncați-și, am nebunit, bă. Bă, Zeus, bă, să-ți trăiască familia ta, bă, și Ionuțule, Rusule, bă, mâncava-și pula voastră, bă, băieți. Mi-și pula mama asta. Hai să mor. Nu. Bă, să vă trăiască familia voastră. Sibel, vină acasă, Sibel. Familia mea. Bă, să vă trăiască familia voastră. Bă, să vă mănânc coaile voastre. Sibel, să mă bată Dumnezeu dacă nu îmi iau casa mea. Bă, Zeuse, bă. Zeuse, să-ți mănânc, bă, să vă mănânc coaile. Rusule. Ionuț. Hai, Sibel, oricum e că să ne mutăm, că a venit vecina, a făcut urât, a bătut în ușă. Deci în seara asta, gata, am bat pula în pizda ei, dacă vin, ok, mănânce și eu, o arăt vouă pe ăla, îi pun mâna în cap și o duc aici. Bă, băiatule, bă. Bă, Bogdane, bă, m-au spart, bă, să mor tu și eu, dar nu... Bă, dar m-au spart, bă, să moară familia mea. Mor cu Bogdan și că zeu să intru și eu live. Băi, m-au spart, bă, să mor Ionuț, Rusu, Paulo și Zeus. S-au luat în donații, mâncați-i și pula ta. Uită-te și tu pe donațiile astea. Te pup grăsuți, ia uite, bă, youtuberii, vă pup, bă, bă, eu am niște oameni, stai așa ca să dau scena asta, să vezi. Ia uite, mâncați și plată, 2000 și ceva, bă. Bă, să vă trăiască familia voastră, bă, Zeuse, bă, mâncați și coaile. A venit și Bogdan de la Play și toată, bă, mâncava și pula, bă, am niște oameni, mâncava și pula voastră, dacă nu îmi donează în fiecare zi, bă, Ionuț, Zeus, Paulo, bă, să vă trăiască familia voastră. Mamă, tot m-am făcut plin de ou, făcut-o-te în gura Aline de prost. Bă, să vă trăiască familiuța voastră, bă, mâncava și bă, să vă mănânc coaile voastre, bă, ce să mai zic, bă, frații mei. Mă duc să-mi fac duș după asta, am mâncat și până la... Deci, bă, băiatule, bă, să vă trăiască familia și copilașii voștri, ce să vă mai zic, mă, mâncava și cu ăsta. Pianistule, te pup, bă. Bă, vă rog eu spamați pe chat, bă, Tomi, Ionusense, Zeus, Rusu, Paulo, bă, vă rog eu mult inimioare pentru ei, bă, să le trăiască familia lor. Bă, mult mă iubește oamenii, bă, să le trăiască mama și părinții lor și copiilor dacă au. Dacă n-au, când o să aibă.
Bă, vă mulțumesc mult de tot. Mamă, dacă vine Sibel și vede omleta asta pe aici să mă fac, mă, Sibel, eu îmi fac băiță și vezi că plec de acasă. Mamă, mi s-au lipit țâțele. Și pula ta. Oh, nu. Bă, ce-a fost în seara asta, mă, bucați și Bă, băiatule, bă, dar tu îți dai seama, mă, câți bani. Paulo, te pup, bă, love you too, man. Love you too, man. Ce să nu mai zic încă mai și pe asta? Mă, în jumătate de oră, cât de cât timp s-au luat ăștia la ceartă aici cu donațiile? Cam cât timp? Cât timp ați ținut cearta? Bă, 2500 de euro, bă, mâncați-i și pula ta, Bogdane. În jumătate, mamă, găsiți-le, mâncați-i și pula ta. Bă, în 30 ceva de minute. Hai pe omii că mai faci 500. Unde dracu să mai fac până mâini, nebun, că ce e aici? Ce-am făcut aici? Dezastru. Trebuie să mă spăl, să mă alea, ești nebun. Măcar 3 minute până într-o. A, de mă, că 2 minute jumate nu mai erau buni, măi, ești nebun. Mamă, Zeus, mâncați ești până tău, Ionuțule, te pup la coaie. Ionuț, Zeus. Eu mă pot jura, mă, frate, eu mă pot jura. Eu mă pot jura pe mama mea. Eu am... Bine, arunci cu bani la pe noi, îți dai seama, mamă, ia uite ce mi se repese țitoarele, mâncați și cu ele. Mă pot jura că eu cred că ca YouTuber, eu am cei mai bogați oameni pe live-ul ăsta, mă, să moră familia mea. Vă arătați-mi eu un YouTuber care a făcut banii ăștia în ultima săptămână, să moară tata. Câți bani mi-a donat Zeus și Ionuț și mulți alții. Bă, voi, bă, să vă trască familia voastră, bă, băieți. Dar nu te aștepți, Paul, nu mai am avut contul, bă, iubirea mea. Mi-am luat bani. Bă, vă mulțumesc din toată inima mea, băi, să vă trăiască familia. Scumpă Zeus, băi, că sunt pe toți. Ce să vă mai zic, dați și cu aia. Câtă motorină trebuie să fur. Ionuțule, mâncați și coaile. Să moară familia mea mâine pe live, dacă nu o să fac mare tabelă aici cu karaoke pe peretele astea. Oricum mă mut în apartamentul ăsta. Top donator, așa scris. Băi, mă... Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Nu ți-am să ne batem în donați. E
Pui și el, pianistul, Zeus și numărul 1 cu aia. Tu știi câți bani mi-a dat omul ăsta? Bogdane? Bă, dacă sunt supărat, mă, frate, eu dacă intru live și sunt supărat sau așa, dacă, și el și Ionuț, și mulți alții, bă, vă mulțumesc mult, dar Ionuț cu Zeus sunt, când puțin dacă sunt supărat sau așa, imediat îi donează ca să-mi scrive stare. Vrei să donezi 100 de... Că ți-și pula ta. Nu, mă, nu. Ce ai, mă, Bogdan, ăsta te faci și cu aia. Eu mă bat și cu tine în donații. Bă, să-i trăiască familia lui, bă, și tot ce iubește el să-i trăiască. Ce să mai zic? Ionuț, lui Paulo, bă, te pup, să rămână, vă mulțumesc din toată inima. Zeus, să ai o casă cadou la de... Wow! Vezi, Bogdane, că e pe bune, e șmecher. Să mor eu. Vezi că nu e pe bune. În 2 săptămâni mi-a donat, nu știu, 7.000. În 2 săptămâni. Vezi că e bani mulți. Și nu mai zic totalul, sumă, nu știu, trebuie să mă uit. Trebuie să mă uit și să vă zic. Mâine cred că fac un live special numai pentru să moară mama, dacă nu, Zeusule, dacă și Ionuțule și toți, să nu fac aici top donatori, să moară familia mea pe peretele ăsta cu marker. Top donatori și fac 2 inimioane și câte peretele ăsta de mare, tot îl tatuez în cava și până la asta, de sus până jos. Bă, ce-am? Da, corect, dar explic că e Aline că am bani mulți, rău de tot. Mamă, câte donații. Mamă, țepe și vină, Florin. Hai, băieți, donați. Donații și din Italia. Vai de pula. Bă, ce s-a făcut, mă, casting, mă, să moară? Bă, să vă trăiască, mă, culița voastră, bă. Mamă, și mamă. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Bă, bă, câte donații, mă, să vă trăiască familia, bă, în jumătate de oră, bă, băieți, bă, de unde veți atâția bani, mă, să vă trăiască familiuța voastră, bă, ce-l munciți? Mă, sunteți în parlament, bă, dați ora exactă. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Dollar, dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Nu-i normal, mă, coaie. Bă, te pup, viața mea și mersi mult de super chat și Zeus e my brother de la Fofo. Să-ți trăiască familia ta. Și te s-au luat în donații. Coaie. Bă, să-ți trăiască toată familia ta, Zeusule. Bă, nu e cea la mâna aia. Te pup, Bogdan, ești tu. Mă duc să-i mai, tu mă auzi? Mă duc să-i mai donez și lui Bogdan. Mamă, ce injecție are. Bă, să-ți trăiască familia ta, Zeusule. Bă, să vă trăiască familia la toți, bă, nebunilor. Bă, nebunilor, ce să mai zic?
Mamă, toți sunt diversi. Îți dau până când sare ficatul. E o limpă zonă, taci că vine împăratul. Bloodline, când cu scopul poți să vii cu tactul. Nu te scapă nimeni când pune scopul de 4. L-a ascuns pe Bogdan de la Ploiești. Gata, nu, i-a luat... I-a întrerupt... Bă, e numărul 1, n-ai. E prea nebun, e și nebun și mă iubește mult și nu, bă, e un caracter altceva, mă. S-a dus, că are ceva treabă, nu? Eu cânt o melodie. Frumos. Frumos. Vino, bă, pe joc. Vino să vorbim, mamă, și căști. În gura al de... Vino pe joc aici, Bogdanule. Haide cu mine viața. Noi, mă, e familia noastră, Bogdan. Bogdan respectă pe toată lumea și cel mai șmecher caracter. Bă, ți-și pula ta, uite, mi-a dat în cap. Mă Lipescovici. Bă, te pup, Tomi, te pup viața mea și să-ți trăiască familia ta, mersi mult de donații și mersi mult de tot. Stai să văd dacă vine nebunul pe joc. Vii mă pe joc? Bogdane? Stai să-l fac pe Zeus, mă, stai și să-l fac pe Zeus. I-a venit regele, mă, ia liniște. Ia mă, taci. Aici, mă, așa. Bă, să trăiască familia voastră. Alo, să rămână, bună seara, domnul rege. Ce face șeful meu? Ce dracu să fac? Tu ești șeful meu. M-am spart cu ouăle. Stai să văd dacă vine Bogdanelu. Vorbim și cu el. Bă, ai văzut ce nebuni sunt oamenii ăștia, mă? Bă. Cum ar veni tu ești? Cum ar veni tu ești sănătos? Cum ar veni? Bă. Da, mă, ăștia sunt nebuni rău. Mamă, aproape 3000 de euro. Bă, să vă trăiască familia voastră. Vă mulțumesc mult rău de tot. Vrei să fac rotund să nu fie supărare? Mă. Stai ce să vină Bogdan, mă, că vreau să vină Bogdan. Da, mă, el e Zeus. Iară TikTok-ul full. O familia mea de nou. Bă, să vă trăiască toată familia voastră, nebunilor. Nu mai vrea Bogdan de la Ploiești nici în lobby să intre cu noi. Ba da, ia mă, gata, ia. Regele muzicii, ia uite-l. Ce ziceți? Bogdan, Salut. te pup la coaie, Bogdan. Ia uite-l cum a venit cu voce așa mai hotărât. Ce zici, viața mea? Băi, m-au spart ăștia mâncați și coaiele tale. M-au aruncat în aer. Bă, felicitări. Felicitări și lor și ție că sunt băieți de nota 1000 și felicitări că te susțin. În orice meserie, dacă n-ai fani, nu ești iubit, nu poți să faci nimic. Așa și tu. Ești iubit. Ei sunt prietenii tăi, sunt familia ta și Bă, să le te trăiască. susțin. Bogdane, mă jur pe familia mea de nou. Eu sunt bucuros când faci. Știu, viața mea. Când nu faci și când faci, suntem la fel. Știu. Ce am să zic? Bă, dar în Dar fiecare eu am zi... bani mult rău de tot, băi, eu omoră familia mea. Eu mă duc să mănânc pateu la plic. Nu contrazic viața mea, dar vino acasă, față în față. Dacă faci ce fac eu, te omoară familia mea. Dacă ții pasul cu mine, de nu îți dau o casă pe bune la Bâdâlă. Bogdane, nu vorbi că e...
Bogdan, Nu, mă, nu. Bog- Eu sunt micuț, mă, Bogdan. Bogdan, eu știu. Bă, eu zic la distracție dacă ține pasul. Ah, Altceva nu. altceva, da, așa, da, exprimă-te corect. Eu știu că Dacă Altceva nu. mie N-am mi-a de unde să arătat, știu. mi-a arătat un cont să moară familia mea de mai știam câte ci, uite așa cărnați, într-un cont. Asta este Dumnezeu. Mă jur. Bă, eu vorbesc de distracție. Here comes the money. Here we go. Money Bă, talk. ia vezi Here cum comes the începe. money. Money, money, Dollar, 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 dollar. Fist in my pocket. Fist in my pocket. Mamă, ce că haideți cu trimiță, așa, faci Alin live în Maldive, mâncați și coaide. Te pup să-ți trăiască familia ta și copiii tăi, dacă ai, dacă n-ai când o să ai, mama ta și tot ce iubești tu. Bă, vă pup la coaie, mâncava și curul vostru. În seara asta de un sau... Hai că mâine fac Sau- live Zeus. Bă, dacă mă impresionez. Dacă îmi cânt Iau piesa și aia, for- nu pot fără Iau tine, și formația eu sunt și acolo. îți și cânt. Hai, te văd mâine. Eu sunt acolo dacă cânt. Dacă cânt. Piesa aia. N-are nimic, la noi merge și așa. Ce pe aici te pupă să-ți trăiască familia ta, te pup la coaie direct. Ești Bă, eu n-am bă super dulce caracter chat, să-ți eu- trăiască. Eu n-am de-astea pe YouTube, Aline, ca tine. Dar apare la tine cu muzică, cu de-alea. Cum fac și eu de-alea să fac și eu? Îți trebuie livestream. Îți trebuie editor, să faci proze editor. Cine Cineva face să-ți- conacul, face, nu? Da, față cu da, că știi. Îi zic mâine să-mi fac. Sau merge și pe YouTube așa, dar YouTube-ul ia mult din ei. Da, prin livestream. Deci tu, Bogdane, cum cânti tu și... Da, eu zic, dacă faci un live și începi și cânti cu formația, la tine o să fie 5-10.000. Asta o să fie rata ta. Între 5 și 10.000 pe live, ești nebun? Ești altceva, ești nebun. Ești artist. Nu. Zeusule, tu-l cunoști pe Bogdan, așa e viața mea. Personal nu, l-am văzut pe YouTube, da. După ce Mhm. ne-am întâlnit data trecută. Aha, aha. Un băiat frumos. Trebuie să E... mergem cu el la fete, știi? El la gată și noi mergem cu ele. Dar câte ani ai, Zeus? Eu 29. Mulți înainte. Mulțumesc. Tu câte ani ai? 27. Mai taie? Suntem acolo toți. 27 fac la anul. E de vârsta mea, mă, da. 26 aproape. Și eu Aproape tot. 25. Eu fac 27 noiembrie. Și de vârstă cu mine. Eu imediat schimb prefixul. Ce am să zic, mâncava și pula voastră, zici că sunt tot în lipici. Nu mai poți nici să râd, nu mă mai lasă fața acum, am lipit tot. Țepeșule, te pup, bă, să-ți trăiască mama ta și familia ta și îți mulțumesc mult din toată inima pentru donații. Aline, la câte o te spart în cap, dacă te pui acum pe grătar, faci omletă. Să bag ăla. Bă, fii atent, mâine, nu credeți că fac pe perete, am să fac mâine, mă jur, dau drumul la live și să vezi frumos pe perete. Bă, să vă trăiască familia voastră, nu pe perete tatuezi. Top donat, nu Cine-i știu, mă topul? Cine-i number one? Zeus, coaie, Zeus. Păi stai așa să-ți arăt. Dar nu știu cum, dracu, stai așa. E top, mă, frate, e el. El și cred că Ionuț. Stai așa, e după el. În ultimele... Dar nu pot să dau, mă, frate, pe an, cum ar veni. Într-un an. Mamă! Ia trimite-mă. Pe WhatsApp? Dar fac mâine topul, direct. Îți trimit pe WhatsApp. Sunt curios. Ia trimite pe WhatsApp. Deci doar prin livestream, fără super chat și plus de asta? Hai. Da, mă, Deci- trimite pe WhatsApp. Da, mă, da. Deci vezi că Zeus e de 2 ori în top cu 2 nume, Google.
Deci el a donat cu 2 nume și de 2 ori în top, mâncați și cu aia. Cred că lucrează la Am YouTube. donat, am donat cu 4 nume. Cred că lucrează la YouTube, Zeus. Pe aproape, pe Sau la aproape. Aceeași Stream. companie care deține YouTube-ul, da. Bun, eu cred că ești hacker. Sincer. Ce am vrut să zic, Bogdane, Trebuie să Auzi? facem cunoștință, Zeus. Bogdane, Facem afaceri împreună. ia vezi, Bogdane. E de 2 ori în top să moară mama, n-aș și ție, Zeus. Ce am să mâine fac eu top. Când facem un TikTok de ăla împreună, eu cu Conacu am vrut să fac Ioane. Bogdane. Bogdane. Nu ne mai aude. Știi de care TikTok, nu, Zeus? Nu știu, dar De ăla cu care să știi câștigă. că e cu... Ce îți apare ție aici e cu 6.000 de euro în minus. Știu. Păi bine, cu tot cu ceuri, cu tot cu con, cu tot cu... Normal. Mă auzi, Bogdane? Da, mă, trebuie să facem afaceri, Zeus, gata. Ia-te cu mine, mă, pe TikTok, Bogdane. Vezi că sunt bătăi de-alea cu... Că se dează lumea și îți dă bomboane de-alea și cine câștigă. Ce e ăla? Pe TikTok, mă, când te iei cu mine? Cine pune? Bogdane, Stai că nu te mai auzi acum. cu mine, când te iei pe TikTok? Cu mine, pe TikTok. Vezi că eu, nu știu cum, o aplicație am făcut cu Luci odată. Și Ce? mi-a zis Conacu să fac și eu cu el. Să intru cu tine pe TikTok și care câștigă bătălia aia. Ai câștigat cu Conacu? Nu, că încă n-am făcut. M-a chemat și zic pula ta. Am Hai zis să că... facem acum, ha. Păi așa a plouat? Da? Hai! Băi, nu vreți să faceți mâine, că mi-i blocat cardul. Nu! Păi lasă-mă că face Caterinca decât. Tu stai liniștit. Păi, și ce, mă, lumea trebuie să doneze acolo? Nu, Gic, dacă cineva vrea gen să te... Pot să explic eu? Dacă cine... Dar nu știu cum e, dar e șmecherie mare. Bogdan, hai că-ți explic eu. Deci, e un concurs între tine și Alin. Intrați amândoi pe TikTok și e un concurs care durează 5 minute, runda. Fiecare rundă, câți oameni ai pe live, primești un punctaj. Dacă ai 200 de oameni, primești 200 de puncte. Oamenii ăia pot să dea like pe ecran dacă apasă poza ta Sau și mai donații, dau like-uri. sau donații și că te ajută de 2 ori mai mult, gen ca să câștigi bătălia. De exemplu, Și- dacă eu... De exemplu, dacă tu ai 200 de oameni pe TikTok, fiecare dă like, să fac 400 de puncte, dacă fiecare dă like, și dacă mai îți dau un avion, care e 6.000 de puncte, faci 10.000 de puncte. Știi? Mamă. Și cine câștigă concursul? Deci, practic, câștigă cine primește mai multe cadouri. Da. Hai să ne jucăm. Cine primește cel mai Dar fii multe atent, la nu așa, Ioane, fii atent. Eu nu știu, dacă eu pierd, îmi sparg unul în cap în cațe și coaile. Sau nu știu, ce spui tu? Și dacă nu, tu cânti ce vrei tu. Sau orice. Nu știu, zi ceva. Da, plecând ceva eu. Când nu pe fără tine. Hai, Un zeu. hai mă, intră la el. Ia, hai. Ia, gata mă, ia. Mă, ce-l iubesc pe băiatul ăsta când se întâmplă. Bine, Bogdan, da. Vezi că vii, de fapt vii, nu? Vii, Da. vii, ești nebun cum să nu fii. Vezi că intru live pe TikTok. Bă, nu te pot prea. Nu cu moral te ajut atât. Nu, nici nu trebuie. Stai așa să-mi iau un tricou, bă, că mă văd oamenii ăia, bă, mâncați și pula ta. Stai așa să-mi iau un tricou, bă, mamă. Chat, donați vă rog și pentru mine, că vă dau bani înapoi. Când îmi deblochez cardul.
păi haide că închidem aici și ne mutăm pe... Ce am să zic? Ne mutăm pe TikTok, nebunilor. Că oricum nu mai pot să fac live. Dacă vedeți ce e aici, nebuniți. Uitați și voi ce e aici. Uitați și voi ce am făcut pe aici, frate. Dacă vedeți Sibelă, nebunește. Moară mamă. Uitați și voi. Zeusule! Zeus, mă auzi? Zeus! Zeus, mă auzi? Bă, haideți pe TikTok, haideți cu toții pe TikTok. Vă aștept la All In Gaming, așa sunt pe TikTok. Vă aștept acolo, că intru cu Bogdan de la Ploiești. Vă iubesc pe toți, ne auzim acolo, haideți.